Cătălin Scărlătescu își va face bagajele pentru vacanță și peste doar câteva zile va decola spre Filipine cu iubita sa, Doina Teodoru. Vor petrece atât Crăciunul, cât și Revelionul pe plajă. Vedeta Pro TV ne-a mărturisit că nu are suspăstiții legate de noaptea dintre ani și că i-a mers bine fără să-și pună bani în buzunare sau să poarte ceva roșu. După o perioadă lungă de muncă, o să plecăm o perioadă puțin mai scurtă într-o vacanță. Plecăm acum la jumătatea lunii decembrie în Filipine și ne întoarcem când vom putea. Eu mi-aș dori la finalul lui mai sau iunie, dacă se poate. Mi-aș dori vacanță lungă, dar nu se poate pentru că muncim amândoi. Vă dați seama ce ar însemna să fur Bucureștiului și nu numai actrița favorită. Nu pot să o iau pe Doina de pe scenă, nu am cum. Undeva la finalul lunii ianuarie ne vom întoarce bronzați, liniștiți și foarte odihniți. Eu am mai fost în Filipine, Doina nu a fost. Și a zis, gata, vreau și eu să merg în Filipine să văd și eu plajele alea spectaculoase, acel nisip alb, apa aceea albastră și mâncarea spectaculoasă. Deci se anunță o vacanță perfectă, Cătălin Scărlătescu, nu, culinară. Deci cum e la noi tot timpul? Nu ne-am regăsit în artă, ne-am regăsit în gastronomie. Așa că toate vacanțele noastre încep și se termină cu gastronomie. Meniul de Crăciun, de Revelion, în ce va consta având în vedere că veți fi în Filipine, Cătălin Scărlătescu, un pește prăjit, ceva pe malul mării, ceva rece, o băutură cu bule, o fiapă minerală, șampanie sau chiar o bere. Ai vreo superstiție în noaptea dintre ani ca să-ți meargă bine în noul an, Cătălin Scărlătescu? Păi superstiția mea este doar să faci bine. Dacă bine faci, bine găsești. Nu am din alea cu chiloți roșii, cu bani prin toate buzunarele, nu. Nu știu dacă am avut chiloți roșii toată viața și uite, e destul de bine. Dacă aveam și chiloți roșii, cine știe pe unde mai eram? Dacă doriți să sprijiniți canalul, vă rog să folosiți linkul de Revolut din descriere pentru a putea dona orice sumă doriți. De asemenea, aveți abonamentul disponibil pe acest canal și puteți să-l activați pe cel pe care îl doriți. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.